Mă uitam să văd dacă am vreun atac de păianjen prin pomii mei. Pentru că, așa cum poate bine știți, sau poate unii nu știați, păianjenii atacă nu numai culturalele de leguminoase, atacă și pomii. Semnele sunt oarecum puțin distincte. În schimb, acești păianjeni fac prăpăd, fac un dezastru. Și dacă ne ducem către grădina de legume, nu de puține ori sunt 100% sigur că ați observat pe suprafața frunzelor ca un vărsat, ca niște puncte albe. Sau de multe ori i-ați văzut cu ochiul liber și în special ei se văd cu ochiul liber ca niște păianjeni sau niște chestii așa mici, roșii. Păianjenul roșu este unul dintre cei mai dăunători, cei mai mari dăunători ai plantelor leguminoase, un acarian care vă dă bătăi de cap. Face numai trăznăi și se înmulțește foarte repede. Iar el, în mod natural, poate fi combătut cu acaricide, niște substanțe chimice toxice care acționează în special în contact, adică atunci când îl identifici, stropești soluția asupra lui sau faci o băiere totală a plantei și moare prin contactul cu substanța respectivă sau pur și simplu atunci când înțeapă prin folosirea unui insecticid sistemic care acționează la sistemul nervos central al păianjenului, îl paralizează, îi dă o stare de lipsă a inerției, îl imobilizează pur și simplu, iar acesta moare deshidratat și înfometat. Adică el nu mai poate să se miște pur și simplu. Dar așa cum am spus-o de foarte multe ori, partea proastă în tot acest aspect este că noi atunci când stropim cu aceste substanțe chimice, otrăvim pământul și plantele care asimilează în țesutul lor aceste neurotoxine, le ducem în fructe sau în legume și noi le consumăm. Lucru care pe mine pur și simplu nu mă încântă. În schimb, există și metode bio de a combate acest păianjen, foarte inteligente și cu un randament extraordinar, făcute la dumneavoastră în casă sau în curte sau în grădină, cu un minim de resurse, dar care funcționează extraordinar de bine, sunt ieftine și nu vă otrăvesc pământul. Asta este frumusețea culturii bio. Adică, folosind aceste produse, dumneavoastră puteți să mergeți în grădină, stropiți și după ce ați stropit, puteți să mâncați un fruct, o legumă. Nu vă otrăviți, nu aveți absolut nimic. Vreți să vedeți despre ce este vorba? Haideți să vă arăt cum se prepară și cum să-l aplicați astfel încât să aveți un randament cât mai mare. Și pentru a pregăti acest acaricid 100% natural și cu eficiență foarte mare, nu avem nevoie decât de două ingrediente la îndemâna oricui le puteți găsi în orice casă. Primul dintre ele este zahărul. Zahăr rafinat, zahăr de bucătărie. Nu contează că e alb sau brun. Avem nevoie de 200 de grame de zahăr. Este foarte important. Iată, este important să-l cântăriți. Că puneți 170, că puneți 220, nu cred că este o problemă. Dacă am la 200 de grame, am văzut că soluția își face treaba. Aceste 200 de grame de zahăr le veți pune într-un bidon. Dar asta nu înseamnă că trebuie să procedați ca mine. Important este că acest zahăr va trebui dizolvat într-un litru de apă. Aici este secret. Da? Trebuie să fie neapărat un litru. Poate să fie 980 de mililitri sau un litru, și 10 mililitri. Eu am un gradaj aici, mă uit cam așa la ochi, pun jumătate de sticlă de apă. Da? Și acesta este acaricidul nostru. Și tot ce trebuie să facem este să dizolvăm zahărul. Dumneavoastră puteți să-l faceți cu apă caldă și să lăsați la răcit. Eu prefer această tehnică cu bidonul pentru că se dizolvă foarte rapid. Soluția noastră este gata. Între timp am băut și un ceai până am agitat-o foarte bine ca să se dizolve. Și după aceea ce mai aveți dumneavoastră nevoie este un pulverizator. Decât să le aruncăm la coșul de gunoi, mai bine le întrebuințăm. Eu le păstrez și le folosesc în grădină și de aceea folosesc un pulverizator care provine de la o soluție din asta de spălat geamurile. Acum, eu aș recomanda să folosim acest tip de pulverizator pentru că ne ajută mai mult să putem aplica această soluție acolo unde găsim păianjenii, după cum vom vedea imediat. Adică controlul unde vom face debitul din această soluție va fi unul mult mai direct decât la un pulverizator normal. Și atunci când folosim această soluție, este ideal să folosim la nevoie unde observăm păianjenii respectiv, pentru că imediat vă voi spune cum acționează și după aceea vă voi arăta cum să-l aplicați. Și tot ceea ce mai trebuie dumneavoastră să faceți este într-un bidon de unde vă preparați dumneavoastră soluția respectivă, după aceea puneți într-un pulverizator atât cât aveți nevoie.
Da? Iar soluția poate fi păstrată undeva în pivniță, într-o cămară, oriunde. O puteți păstra și o puteți folosi la nevoie. Și după ce ați făcut acest lucru, dumneavoastră nu trebuie decât să puneți capacul și soluția este pregătită pentru a putea fi folosită. Și tot ce mai trebuie dumneavoastră să faceți este foarte simplu. Este să mergeți în grădină, acolo unde vedeți semne pe suprafața pomilor, ca niște bube roșii sau, dacă nu, ca un vărsat pe frunză și să vă uitați. Și să vedeți dacă aveți o colonie de păianj. În grădina de leguminoase veți proceda la fel. De obicei veți vedea o parte de pânză și niște puncte, niște gângănii mici roșii acolo, care sunt reprezentați de acești păianjeni care colonizează anumite părți vegetative, fie că vorbim de pomi, dar mai ales în grădina de legume. Acolo își face acesta prezență și acolo face cel mai mare dezastru. Veți vedea pur și simplu mulți păianjeni pe suprafață vegetativă și un pic de pânză uneori. Dumneavoastră luați soluția respectivă și mergeți și stropiți doar pe suprafața acestor insecte. În momentul în care colonia este foarte mare și infestarea este una puternică, pe lângă aceste 200 de grame de zahăr mai puneți încă 100 de grame și faceți o soluție mult mai concentrată de 300 de grame pentru o acțiune mai directă. Atunci când sunt foarte puțini, merge cu 200 de grame fără nicio problemă. Cum acționează ea? Ce se întâmplă? Tai cu zahăr și cu apă pe frunză și pur și simplu acaria nu moare. Așa cum poate bine ați văzut, și cu toții am văzut un păianjen, aceștia sunt foarte sensibili, au picioarele acelea foarte sensibile. Acarieni, în general, sunt foarte firavi, sunt niște vietăți firave, se mișcă și foarte sensibile. În momentul în care noi udăm suprafața corpului acestor insecte, sub acțiunea razelor solare, a căldurii, a intemperiilor, așa cum se întâmplă, apa din această soluție se va evapora, pentru că este un proces fizic natural. Iar particulele de zahăr vor cristaliza din nou, dar unde credeți? Pe suprafața frunzei, bineînțeles, sau părții vegetative unde ați dat, dar mai ales pe suprafața trunchiului sau organismului acestor insecte. Piciorușele, gângania, efectiv, având această cristalizare a zahărului pe suprafața ei, va paraliza, va rămâne și nu se va mai putea mișca din cauza acelui zahăr cristalizat. Și în acest fel ea nu se va putea deplasa, nu va mai putea face rău coloniei sau legumelor sau plantelor dumneavoastră, dar mai ales ea va muri de foame și de sete, pentru că nici nu va mai putea să înțepe, dar nici nu se va mai putea mișca. Și așa cum sunt sensibile, este foarte ușor ca acestea să fie distruse imediat. Este o soluție eficientă și care acționează rapid, venindu-vă în ajutor în tot acest proces prin care păianjenul roșu va veni să vă decimeze grădina. În special acesta atacă culturile leguminoase, acolo are el o deosebită plăcere să stea și să-și facă veacul, dar și celelalte organisme vegetale pot fi afectate de acest păianjen. Este o soluție simplă care poate fi pusă în practică cu un real succes, indiferent de locul în care o folosim. Nu este toxică, puteți să și bem din ea dacă vrem sau să ne îndulcim ceaiul, nu este nicio problemă, nu ne otrăvește pământul, nu ne face rău și nu putem trăi oarecum cu impresia că noi am stropit cu ceva chimic și mergem, un copil, animalele și așa mai departe vin și ating plantele respective. Puneți-o în practică, încercați-o și mare atenție, și așa cum v-am spus întotdeauna, aplicați-o doar pe suprafața acolo unde vedeți insectele, aceia se văd cu ochiul liber. Nu merge să dați preventiv pe plante, că faceți lucrul acesta degeaba, nu are nicio rost. Iar unii dintre dumneavoastră mi-ați putea spune, păi bă, dacă este zahăr, nu vin furnicile. Nu vin furnicile peste noi, vin furnicile, toacă legumele distruge. Ei, nu vin furnicile, pentru că noi pe acelea le-am combătut cu acea barieră împotriva furnicilor atunci când vorbim despre pomi, sau în grădinile noastre le-am combătut cu acea soluție de borax în acele stații de intoxicare, care în decursul a unuia sau a 2 ani am decimat toate coloniile de furnici care vin în grădina noastră. Dar ele peste an vor mai veni și noi trebuie să aplicăm toate aceste substanțe tot timpul. Și de aceea în cultura bio lucrurile se leagă. Este la fel ca în creația pe care a lăsat-o Dumnezeu pe acest pământ. Totul are legătură între ele. Pentru a putea folosi, de exemplu, această substanță de azi, noi trebuie să combatem furnicile. Da? Este obligatoriu. Și tot așa acest lanț se leagă, dar putem avea o grădină curată, iar dumneavoastră vă puteți bucura de ea. Și până data viitoare, eu vă doresc
toate cele bune. Așa că păianjenii nu vor mai fi o problemă. V-am pupat!